Fetele lui Mama frumoase, bună ziua și bine v-am găsit sănătoase din nou, dragile lui Mama. V-am promis că o să vă arăt rețeta de sarzavat pas cu pas, dragile mele. A venit și timpul, vedeți, am tăiat toate legumele, acum o să vă arăt și o să vă explic cum se face. Vedeți, dragile mele, aici sunt roșii. Roșii de țară, bune, sănătoase, cărnoase, deci din grădină, din solare. Din grădină, ați văzut că am fost la cules? Așa, aici sunt roșiile, vedeți, tăiate cu bulețe. Apoi, vedeți, și aici tot roșii amestecate cu ardei. Stați să vă mai arăt. Aici este pătrunjelul, dragile lui Mama. Pătrunjelul și cuțelina. Vedeți, tot la fel tăiată și am pus sare, vedeți, această oală mare cu pătrunjel și cu țelina. Bun, mai departe. Ia să vedem mai departe. Aici, uitați, este ardeiul. Ardeiul gras tăiat cu bulețe. Am pus sare, vedeți că s-a lăsat un pic și am mai pus un pic de morcovel și de păstârnac deasupra. Deci, ardeiul. Aici, vedeți, este morcovul. Tot la fel, vedeți, făcut, dat pe răzătoare. Iar aici este păstârnacul. Dragele mele, la toate acestea, deci punem sare, le încorporăm toate, vedeți? Și le punem toate împreună. Deci rezultatul final, vedeți? Astea sunt toate legumele, în toate sunt legume, vedeți? După cum vedeți. Legume, aici e pătrunjelul și cu păstârnacul, am pus și rădăcini de păstârnac și foile de la țelină, dragi, de la țelină, nu de la păstârnac, scuzați, de la țelină și frunzele și cotoarele. Ce a rămas mai micuțe le-am păstrat pentru murături. Sunt foarte gustoase și au esența aceea bună, parfumul foarte bun. Deci toate acestea, dragile mele, le amestecăm. Și punem sare întâi după gust. După aia, ca să evităm să punem conservanți, punem sare mai multă. Întrecem sare mai multă și o să punem mai puțină apă în ciorbe. Dragile mele, au un gust deosebit în ciorbe, pentru că după câteva zile, acestea, vedeți, am făcut aici o probă, probă finală, cum s-ar spune, deci am amestecat de toate. El îți păstrează coloritul, deci o să rămână tot timpul la aceeași culoare, vedeți? Și a lăsat de la roșii această zeamă minunată, vedeți? Morcov, păstârnac, vedeți? Pătrunjel, țelină, tot ceea ce trebuie la o ciorbică. Acesta este un zarzavat crud, dragele mele, dar este foarte gustos și se păstrează foarte, poate să fie și 2-3 ani se păstrează. Foarte bine, deci le pui în recipiente și îl pui la frigider sau un beci, eu de exemplu am un beci foarte bun, așa unde le pun, și ține foarte bine, dragile mele. Și pui câte, deci la ciorbă nu-ți mai trebuie, dragile mele, decât ceapă și cu acest zarzavat minunat și la final să pui un pic de leuștean deasupra și atât. Sau dacă este ciorbă de fasole, un pic, o ramură de cimbru și cam asta e. Și o să iasă niște ciorbe minunate. Deci se păstrează ani de zile. Fără conservanți, fără nimic. Numai ăsta este secretul, să întreceți un pic de sare. Eu, de exemplu, acum l-am făcut și apoi mă duc și îl duc în beci, în recipiente. Și mai mici și mai mari toate aceste oale. Vă pupă, mamă, vă doresc o zi frumoasă, sănătate, fericire și mult succes în viață, dragile mele, și să fiți gospodine ca și până acum. De acum încolo o să vă spun mereu rețete pentru orice tip de mâncare pe care eu o gătesc. Vă pup dulce și vă doresc o zi frumoasă. Sănătate, dragile mele, și să auzim de bine!